ca unii care am lepădat meșteșugirile rușinoase și ascunse, nu umblăm cu vicleșug și nu stricăm cuvântul lui Dumnezeu, ce prin arătarea adevărului ne facem vrednici să fim primiți de orice cuget omenesc înaintea lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Frați iubiți, la voi pot fi mare fals, chiar dacă nu pot fi în seara asta, pentru că am aici niște pândași care o să-mi spună că mă duc pe mașină, bă, Pașca, ești un mare fățarnic. Păi ce ai vorbit în Deva, tu noșorhei, n-atingi nici cu degetul. Și dacă-s frați adevărați, trebuie să-mi spună lucrarea asta. Chiar dacă mă supăr, pentru că nu orice infecție, când te duci la doctor să făcut radiografia sau ecograful și spune, băi, omule, trebuie neapărat tăiat și scos afară, dom'le, dar doare, n-are importanță, dar produce sănătate. Ar fi bine să înțelegem și în adunare lucrarea asta. De multe ori când vine Duhul Sfânt, fie prin cuvânt, fie prin cântare, fie prin prorocie, și ne vede că suntem bolnavi, la capitolul unde suntem bolnavi, Duhul Sfânt vine și taie și zice, mulțumesc, Doamne. Mulțumesc, Doamne, că ai adus ziua când să mă faci să înțeleg că dacă trăiesc viața așa, în joacă de apocăința, eu o să ajung în iad, în adunare. Domnul să ne păzească pe toți. Ca unii care am lepădat meșteșugirile rușinoase și ascunse. Dar ce-o fi astea? Fraților, ce-o fi astea? Mi-e rușine, dar trebuie să o spunem. Eu n-am internet, n-am nici televizor, n-am avut niciodată, slavă Domnului, mă vegheță așa mare, destul de bine arat și trăiesc fără ele. Și o să spune, frate, tu ești din epoca primitivă. N-are importanță, eu rămân în epoca primitivă. Numai că aud de la frații mei că avem păstori, avem proroci, avem evangeliști pe internet, cu fapte urâte și murdare de tot. Și asta ne doare rău că am ajuns aici. Și durerea mai mare e că n-avem nici minte măcar, nu Duh Sfânt, nici minte, să nu ne punem în văzul lumii cine suntem. Că ne spălăm rufele între noi aici în adunare, e tot altceva, dar când e vorba să arăți lumii întregi de cei capabili, un om care a trăit cu o viață duplicitară în adunare, vă rog din toată inima Dumnezeu să ne trezească până nu-i târziu. E de plâns, fraților. Oameni care spun că au Duhul Dumnezeului celui viu în ei, să ajungă la curvie, la preacurvie, la sodomie, la lucruri murdare și scârboase de care nici nu trebuie vorbit. Frații mi-au povestit, sunt puși pe internet.